Începutul anului școlar 2012-2013, 22 de elevi, toți sunt promovați. Dintre aceștia cu situație deosebită la învățătură și disciplină s-au evidențiat următorii elevi. Primul întâi, în ordinea descrescătoare a mediilor, Crista Ugina 993. Tot premiul întâi, Nițu Alina 976. Tot premiul întâi, Potâniche Andreea 973. Tot premiul întâi, Eșanu Paula 952. Pierdut. Premiul al doilea, un singur elev, o elevă, Nițu Cristina, 929. Da, uite tot, dacă și acolo pierdut. Premiul al treilea sunt 4 elevi, Dumitriu Daniela, 891. Cristina, la Tot premiul al treilea, Hozescu Georgiana, 879. Tot premiul al treilea, Ivan Andreea, 867. Și avem și un băiat, premiul al treilea, Iacob Cristian. Felicitări! Mențiuni, două mențiuni, Vlad Elena, 832 și Totoliș Daniela, 802. Succes în continuare, vacanță plăcută, nu uitați să învățați, pentru că în clasa 8 aveți evaluarea națională. Dacă munciți, primiți rezultate, dacă nu, plângem împreună. Vacanță plăcută, felicitări!